Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi voi vorbi despre meciurile din weekend și vreau să vă anunț că probabil acesta va fi ultimul episod din ultimul videoclip, pentru că nu cred că săptămâna viitoare de Crăciun vor mai fi meciuri, dar până atunci haideți să vorbim despre aceste meciuri pe care le avem mâine și duminică, pentru că încă mai sunt. La 2:30 avem Crystal Palace cu Liverpool. Liverpool pe primul loc cu 28 de puncte, Crystal Palace pe 12 cu 18 puncte. Cred că va învinge Liverpool. De la 5 avem Southampton cu Manchester City. Southampton într-o situație foarte bună pe locul 3. Deci, cred că Southampton va pune probleme lui City. Everton Arsenal de la 7:30. Everton pe 5, Arsenal pe 15. Cred că Everton are șansele mai mari în acest meci. De la 10 avem Newcastle cu Fulham. Ambele echipe nu sunt pe cele mai bune poziții, Fulham pe loc retrogradabil. Fulham însă, care în etapa trecută a făcut un egal acasă cu Liverpool, campioana din Anglia, 1-1. Deci Newcastle cred că va învinge. Din Franța, la ora 6 avem Metz cu Lens. Lens pe 7, Metz pe 12. Cred că va fi un egal sau cred că va învinge Lens. De la 8 avem Marseille cu Reims. Marseille pe locul 4, eliminată din Europa. Reims pe 17, cred că va învinge Marseille. De la 10 avem Nice cu Lyon. Lyon pe podium pe locul 3. Iar Nice pe 11, cred că va învinge Lyon. De la 4:30 din Germania avem 4 meciuri, 5. Avem 5 meciuri de la 4:30 din Germania. Augsburg cu Frankfurt. Cred că va învinge Frankfurt. Mainz Bremen. Mainz pe loc retrogradabil cu doar 6 puncte. Deci cred că șansele mai mari le are Bremen. Gladbach cu Hoffenheim. Gladbach pe 8. Cred că echipa gazdă va învinge, Gladbach, care s-a calificat în optimile Champions League, unde va juca cu City. Leipzig cu Köln. Leipzig pe 3, la egalitate cu Bayern și cu un punct în spatele lui Leverkusen, liderul din Germania. Köln pe 15, eu zic că va învinge Leipzig, care și ea va juca în optimele Champions League cu Liverpool. Schalke cu Bielefeld. Bielefeld pe loc de baraj, Schalke ultima. Cred că șansele mai mari le are Bielefeld, dar și Schalke poate să vină. Cred că un egal, nu știu. De la 7:30 avem Leverkusen cu Bayern. Ambele echipe sunt pe podium, Leverkusen liderul campionatului, iar Bayern pe locul 2. Leverkusen, dacă scoate un egal, rămâne pe primul loc și pentru această etapă. Bayern ar trebui să învingă ca să urce pe primul loc. Dacă Leverkusen învinge, se distanțează la 4 puncte de Bayern, deci cred că Bayern are șansele mai mari, echipa oaspete, pentru că până la urmă are o echipă foarte bună în formă, este deținătoarea trofeului Champions League și sunt
foarte buni și da. De la ora 4 din Italia avem Fiorentina cu Verona. Fiorentina pe 17, Verona pe 7. Cred că va învinge Fiorentina. De la 7 avem Sampdoria cu Crotone. Aici, la Fiorentina cu Verona, cred că Verona va avea șansele mai mari. Pentru că n-ai mai în față și da. De la 7, Sampdoria cu Crotone ultima. Crotone care însă a făcut acasă un egal cu Juventus 1-1 și da. Cred că va învinge însă Sampdoria. De la 10 fără un sfert Parma Juventus. Juventus pe locul 3. Juventus are șansa să egaleze la puncte Interul, să se ducă la un punct în spatele Milanului, deci cred că Juventus va învinge. De la noi avem de la ora 3 Chindia cu Argeș. Chindia pe loc de play-off pe locul 6, Argeșul ultima. Chindia într-o formă foarte bună, Argeșul într-o formă mai puțin bună, deci cred că va învinge Chindia. De la 8 jumate avem Gaz Metan cu Viitorul. Viitorul pe 7, Gaz Metan pe loc de baraj. Cred că Viitorul va învinge. Din Spania, de la 3 avem Atletico Madrid cu Elche. Atletico lider, iar Elche pe 14, deci Atletico cred că are șansele mai mari să învingă. De la 5 și un sfert avem un meci interesant între Barcelona și Valencia. Barcelona pe locul 5, surprinzător putem spune, dar cred că va învinge Barcelona. La 7 jumate avem Levante cu Real Sociedad. Sociedad pe locul 2, la egalitate de puncte cu Atletico și Real Madrid. Levante pe locul retrogradabil, deci cred că Sociedad va învinge. Osasuna Villarreal avem la 7 jumate. Villarreal care s-a calificat în 16.000 Europa League. Osasuna ultima în clasament, iar Villarreal pe loc de Champions League pe locul 4. Cred că va învinge Villarreal. De la 10 avem Sevilla cu Valladolid. Sevilla pe locul 6, iar Valladolid pe locul 17, deci cred că gazdele vor învinge, adică Sevilla. Duminică avem de la ora 2 din Anglia Brighton cu Sheffield. Brighton pe 16, iar Sheffield ultima. Sheffield într-o formă proastă. Doar un punct, iar acela a fost obținut cu Fulham acasă, doar 1-1, în rest numai înfrângeri. Cei care sezonul trecut a făcut un sezon destul de bun, iată acum într-o situație gravă, deci Brighton cred că va învinge. De la 4 și un sfert avem Tottenham cu Leicester, Tottenham pe locul 2, Leicester pe locul 4, ambele echipe calificate în 16.000 Europa League, deci cred că Tottenham va învinge. De la 6 jumate avem United cu Leeds, United în Europa League, Leeds nou promovată. Leeds s-a descurcat destul de bine în acest sezon, câteva rezultate bune. 1-1 cu City, 0-0 cu Arsenal și mai sunt altele, deci United cred că va învinge. De la 9 și un sfert avem West Brom cu Aston Villa. West Brom pe loc retrogradabil, Aston Villa pe locul 11. Cred că va fi un egal sau cred că va învinge Aston Villa. De la 2 avem Brest cu Montpellier. Montpellier pe 5, Brest pe 10. Deci cred că Montpellier va învinge. De la 4 avem 4 meciuri din Franța, Dijon cu Monaco. Dijon ultima.
iar Monaco pe 8, deci cred că oaspeții vor învinge. Nantes cu Angers de la aceeași oră. Cred că învingătoarea va fi Nantes, pentru că joacă acasă. Și, da. Saint-Étienne cu Nimes. Nimes pe loc retrogradabil. Saint-Étienne pe locul 14. Cred că va învinge echipa gazdă. Strasbourg cu Bordeaux. Bordeaux pe 13, Strasbourg pe 15. Cred că va fi un egal sau cred că va împinge Bordeaux. De la 6 avem Lorient cu Rennes. Rennes pe 6, Lorient pe loc de baraj. Cred că va învinge Rennes. De la 10 avem un meci interesant, Lille-PSG. Lille pe primul loc, PSG pe locul 2. Lille trebuie să facă un egal ca să se mențină pe prima poziție. Într-adevăr, depinde și ce face Lyon. PSG-ul, ca să fie sigură de primul loc, trebuie să bată. Deci anul ăsta în Franța cred că va fi o luptă mare, adică nu cred că va mai domina PSG-ul campionatul ca în ceilalți ani. Cred că va fi o luptă între Lille, PSG și Lyon, deci cred că va fi un meci dificil pentru echipa din capitala Franței. De la 4:30 avem Freiburg cu Hertha. Cred că va fi un egal. De la 7 avem Wolfsburg cu Stuttgart. Wolfsburg pe 5, Stuttgart pe 7. Cred că va învinge Wolfsburg. De la 1:30 avem Torino cu Bologna. Torino pe loc retrogradabil, Bologna pe 13. Cred că Torino va învinge. De la 4 avem 4 meciuri. Benevento cu Genoa, primul. Genoa pe loc retrogradabil. Cred că Benevento va învinge. Cagliari cu Udinese. Cred că va fi un egal aici. Cagliari și Udinese. Inter cu Spezia, Inter pe locul 2, Spezia pe 16, cred că va învinge Inter. De la aceeași oră Sassuolo cu Milan, Milan lider, Sassuolo într-o formă destul de bună pe locul 6 în acest sezon, surprinzător putem spune, dar Milan cred că va învinge. De la 7 avem Atalanta cu Roma, Roma pe 4, Atalanta pe 8, Atalanta în optimile Champions League cu Real, Roma în 16 Europa League cu Braga. Cred că va fi un egal aici. La 10 fără un sfert avem derbiul acestei etape din Serie A, Lazio-Napoli. Napoli pe 5 este și în 16 Europa League. Lazio pe 9 în optimile Champions League cu Bayern. Deci, cred că Napoli ar avea șanse să învingă. De la noi avem la ora 2 Hermannstadt cu Poliaș. Hermannstadt pe 11, Iași pe loc retrogradabil pe penultimul loc. Deci, cred că Hermannstadt va învinge. De la ora 4:30, ultimul meci pentru Botoșani din acest an și pentru voluntari. Botoșani voluntari, Botoșani pe 8, aproape de play-off. Voluntarii pe 12, cred că va învinge Botoșani. De la 9 avem Academica Clinceni Dinamo, Academica pe 5, într-o formă destul de bună, Dinamo doar pe 10, a jucat aseară și a fost învinsă de CFR cu 2-0. Deci cred că Academica are șansele mai mari să învingă.
Din Spania avem la 3 Celta Vigo cu Alaves. Celta Vigo pe 9, Alaves pe 15. Cred că va învinge Celta Vigo. De la 5 un sfert, Granada cu Betis. Granada 16 Europa League. Betis pe 10. Deci Granada cred că va învinge. De la 7:30 avem Cadiz cu Getafe. Cadiz care a bătut Barcelona și Real Madrid. A bătut la Madrid pe Real cu 1-0 și acasă pe Barcelona cu 2-1, însă cu celelalte echipe nu prea a reușit cum a reușit cu Real și cu Barcelona, deci oricum cred că va învinge Cadiz. Eibar Real Madrid de la ora 10, Real pe 3, Eibar pe 11. Cred că va învinge echipa din capitala Spaniei. Deci sper că v-a plăcut. V-am spus, ar putea să fie ultimul video din acest an. Dați și voi un like, un share și un subscribe. Ciao. Ciao.